Universității noastre cu Casa de Cultură Ile Caragiale din Ploiești, un parteneriat pe care îl susține Centrul Cultural Montos, nou înființat în această universitate, și care își propune să deschidă universitatea pentru ocazie către evenimentele culturale ale Ploiești. De aceea, astăzi, suntem parte din Tabăra de Creație Literară Ion Stratan, un eveniment ce a ajuns la 5-a ediție și îi dorim foarte multe înainte, de acum încolo. Un eveniment gândit, creat, susținut de Marian Dragomir și Casa de Cultură Ile Caragiale din Ploiești. De aceea am să dau cuvântul domnului Dragomir pentru a ne prezenta tabăra de creație și, eventual, dacă dorește dumnealui, să ne prezinte și pe invitații de astăzi poeții prezenți în tabăra de creație. Mulțumesc! Așa cum a spus și domnul profesor Marius Nica, mă numesc Marian Dragomir, sunt director Casa de Cultură a Municipiului Ploiești. Mi-am adus aminte, acum 22-23 de ani, făceam ordine prin cărțile din sala de lângă, pentru că și eu sunt produsul acestei universități. Memorii frumoase și mă bucur să văd că s-a creat un spațiu de acest fel în cadrul universității, pentru că astfel se observă modalitatea în care universitatea încearcă și reușește să se apropie de comunitate. Este foarte important să observăm această colaborare între mediul universitar și cel orășenesc, pentru că prin multiple colaborări pe care le are universitatea cu Casa de Cultură, cu Centrul Județean de Cultură și alte instituții de cultură, de fapt creează o punte pentru voi, pentru că oferă posibilitatea să ieșiți un pic din acest mediu academic, care este foarte frumos, și să puneți în practică ceea ce învățați aici. Și ce poate să fie mai frumos decât a pune în practică, mai ales pentru cei care sunt la litere, să pună în practică ceea ce învață din punct de vedere teoretic, într-o poezie. Așa că, exact cum a spus și domnul profesor Marius Nica, ne aflăm la 5-a ediție a acestei tabere de creație și este o etapă importantă. Ne aflăm la a 5-a ediție, într-un an în care sărbătorim 70 de ani de când s-a născut poetul Ion Stratan, un poet reprezentativ pentru Ploiești, dar și totodată pentru cultura română, el reprezentând un vârf de lance în ceea ce privește poezia postmodernă. De asemenea, ieri am avut prilejul de a anuna pentru prima dată un premiu național pentru poezie, un poet remarcabil, Eugen Dorian este cel care a câștigat prima ediție acestui premiu pe care îl oferă Casa de Cultură împreună cu Primăria și Consiliul Local. Așa cum spuneam, suntem într-a treia etapă din ziua de astăzi a pericolului nostru prin sistemul educativ. Am luat-o frumos, școlărește, de la liceu și am ajuns la universitate, am crescut. Mă gândeam, ar fi trebuit la grădiniță, dar cred că era cam mult să o luăm de la grădiniță până la facultate. Așa că ne-am oprit la Colegiul Național Ile Caragiale, unde am avut prilejul să vedem chiar sala în care în care a învățat Nikita Stănescu. De asemenea, am ajuns la Liceul sau Colegiul Național Mihai Viteazul și acum suntem la singura și cea mai importantă instituție de învățământ superior din județul Prahova. Așa că mă bucur că sunt aici. Legat de ceea ce se întâmplă în tabăra aceasta, eu am avut o idee, colegii pot spune dacă s-a implementat sau nu. Este un spațiu în care poeții vin în rândul tinerilor, în rândul celorlalți poeți din oraș, pentru că este important să existe această colaborare între Ploiești, între București, Galați, Constanța, pentru că doar circulând o idee dintr-o parte în alta a țării, cred că putem să definitivăm ceea ce ar trebui să reprezinte cultura românească, pentru că așa ne vom defini, nu acum, poate peste 10-20 de ani, cineva va sta și va gândi, un critic literar, poate dintre voi, va spune, bine, generația aceasta din anii 2020 are X, Y trăsături. Și așa se creează această trăsătură, poate globală. Cam atât am eu de spus. Am să-i las pe poet să se prezinte, pentru că eu aș putea să fac o scurtă biografie, dar cred că este lipsită oarecum de sevă.
Așa că am să încep într-un mod aleatoriu și pentru că noi în Casa de Cultură avem foarte multe cursuri non-formale, o să facem într-un mod non-formal cum dăm un microfon imaginar de la cineva la altcineva, așa că am să ofer acest microfon imaginar cuiva de lângă mine, așa că am să-i ofer colegului de lângă. Microfonul imaginar îți aparține, aici o ține bine, și dacă ne poți spune câteva lucruri despre tine și să ne citești o poezie. Salut, oameni buni, și sunt bucuros să fiu aici. Eu sunt Sorin Despot. Ca o scurtă biografie, dacă vreți, am 3 cărți de poezie scoase în ultimii 10-15 ani, ultima dintre care o puteți găsi în toate librăriile, sau cum spune editorul meu de la cartier, în toate librăriile care contează. Vă invit, deci, să o căutați. Nu este o carte foarte stufoasă, dar e una gândită în aproape 7 ani de lucru cu textul. Politici de confidențialitate se numește. Mă văd mai emoționat ca alte dăți la Ploiești, pentru că, deși stau de 20 de ani în București, eu sunt buzoian, iar contactul meu cu Ploieștiul este foarte consistent, mai ales prin competițiile de debate pe care le țineam aici și bătăile crunte pe care le-am încasam la Ploieșteni, de la Ploieșteni, cu mulți ani în urmă. Ba, mai mulți dintre colegii mei de atunci de debate au ajuns să termine facultatea de litere de la universitatea asta și deci am în continuare contact cu mediul ploieștean, ajungându-mi la rândurile colegi la București. Ce Dumnezeu vreau să vă spun despre mine mai mult decât că îmi place foarte mult poezia și că, în afară de a fi genul meu literar preferat, este și un stil de viață, dacă mă întrebați pe mine. Poeții nu sunt scribii aceia medievali care scriu la lumina lumânării, ci sunt oameni vii, ei trăiesc și de cele mai multe ori au slujbe cât se poate de comune printre noi. Nu sunt nici niște pretențioși cu nasul pe sus și nici niște oameni pe care nu poți să-i atingi decât urcând mai întâi pe soclu. Să vă citesc o poezie, două, din ultimul volum. Vă întreb însă dinainte dacă v-ar plăcea mai curând ceva în vers clasic sau ceva mai aproape de lumea de azi. Dacă... Hai să vedem, by show of hands. Ceva cu rima? Ceva fără rimă? Fără rimă, am înțeles. Avem un singur vot. Câștigă domnul Nică. Să știm una cu și una fără. Ok. Jacques. Nu eu, ci orașul în noaptea asta a uitat în sufragerie ziua aprinsă. Auzi? Ce-ar fi să mai iasă și camera din mine, să trântească și dumnei ușa în urmă, să mă lase dracului în pace, chip că ușor apăsat de vinovății. Oare am spus eu ceva greșit? Ei bine, eu fric și mi-e fric și oxigenul frige plămânilor microscopice dosuri de palmă. Deja, asta e pentru plăcerea cu care ți savurezi venea. Și ja, încă o nanoscatoalcă pentru smiorcăieli. Ja, pentru voita însingurare cu care te delectezi. Ja, și din nou ja, tot mai apăsat, mai accelerat, ca o pătură de napalm care nu învelește, inundă. E cineva de aici care e la profil tehnic? Sau, mă rog, nu la umar? Toată lumea la litere? Ok, asta e pentru tine, se numește geofizica levitației. Și te invit să-mi verifici partea de matematică din text. Clipești de 10 ori pe minut. Zilnic petreci 30 de minute de trezie cu ochii închiși. 30 de minute aruncate pe apa sâmbetei, râmul acela mâlos, încleiat, plămădit din suite insulare de 200 de milisecunde. O jumătate de oră de binecuvântată însingurare. Dacă pământul s-ar roti de 17 ori mai rapid, ai face pluta până niciunde. Ai parcurge circumferința planetei, propulsată de un gest, ori de un simplu strănut. Ca mai apoi vidul,
și echilibrul forțelor fizice să te arunce într-o derivă surdă, uniformă, un inel de carbon congelată în orbita Mărgelei Pământului. Și pentru că v-am promis și unul cu rimă, vă propun o poezie în formă fixă, mai precis, o vilanelă. Vilanelă în care o dăscălește. Măi, femeie, ești crudă, deși tot perorezi pe marginea comuniunii participative. Sentimentală, nu te împiedici de dovezi. Când contrazici aici colo evidența, le evitezi printre gimnastice motiv contemplative. Măi, femeie, ești crudă, deși tot perorezi. Pe drumuri încorsetate în paltic, la amiezi, priviri ți adună trene de riduri milostive. Sentimentală, nu te împiedici de dovezi. Nici cum n-ai contrazice apologeții hipsterezi, când îți înșiră tot soiul, mai puțin motive. Măi, femeie, ești crudă, deși tot perorezi, cu gândul la conquistadorii mic burghezi, pe note strâmb arunecate din stative. Sentimentală, nu te împiedici de dovezi. Nu-i preferabil să nu știi decât să crezi, ferită pururi de poveri demonstrative. Măi, femeie, ești crudă, deși tot perorezi. Sentimentală, nu te împiedici de dovezi. Ce faci cu microfonul imaginar? Uite, dau mai departe cine e Zaharia, stânga ta. Bună ziua, eu sunt Gina Zaharia, fac parte din Institutul din România, deci reprezint Macron aici. Sunt scriptoare, am 21 de cărți publicate, poezie cu rimă, poezie versal, roman de dragoste, roman polițist, povestiri pentru copii, povești pentru copii, poezii pentru copii, povestiri polițiste, cam prin toate genurile am făcut. Acum am să vă citesc o poezie, Scrisorile timpului. Aceasta este ultima mea, cea mai recentă carte. Este o imagine reală din satul copilăriei mele. Am aflat pe nepotul meu din București de trece pe acolo, nu scris-o undeva. Și mi-am făcut și am pus-o pe copertă, fiindcă mi-a plăcut foarte mult și țin foarte mult această imagine. Scrisorile timpului. Am citit toate scrisorile timpului. Am citit și am tăcut. Dar din fiecare am învățat câte ceva. Prima scrisoare am primit-o parcă pe la 7 ani. Mi se spunea să nu mă încred în culoarea roz, ba chiar să fug de ea. Indicat ar fi fost o alchimie proprie, câteva simneze și niște pânze pe care să se poată răsfăța în culori simple timpul. Așa a fost atunci. Mai târziu mi-a bătut vântul la fereastră și mi-a aruncat o scrisoare pe preșul zilei. Parcă era amiază, mai trecuseră vreo 7 ani. Adică începusem să cam ies din poveste. În fața mea se deschideau drumuri, dar preferam dagurile cu flori. Acolo să rășuia libertatea și mi se părea o prietenă de treabă și era lung și vară. Apoi n-am mai ținut cont. Veneau rânduri, alte scrisori. Unele nu îndrăzneau să mă strige, altele alergau după mine, mă simțeam mai importantă, ușor alintată și am învățat să dansez. Undeva cântau mierle și în depărtări, timpul mi-l imaginam în fața unui pian. Deși nu l-am văzut niciodată, îl adoram de sute de ori, îl adoram, fiindcă nesfârșit era cântecul. Sigur curtea frag sau cel puțin așa am crezut eu. Nu știu. Ce bine acum am priceput să adun scrisori. Multe zile și-au revărsat parfumul în sufletul meu, odată am zis că trebuie să răspund. Asta când s-au mai rărit, așa că, dragă timpule, singura mea iubire ești tu. Îmi place să cred că mi-ai rămas credincios așa cum erai odată. Această frază am șters-o, oricum nu eram sigură că asta a fost doar în mintea mea. Așadar, tu, făuritor de vise, unde ți este casa și câte chei de inimi porți cu tine? Prizonieră ți-am fost și n-am simțit, stăpână ți-am fost și nu mi-a păsat unde mergi, în vultul te-ai prefăcut și am râs. Și în peșteră te-ai ascuns, un fel de joc cu sentimentele mele, habar n-aveam că poți fi și al alteia în același timp. De asta plâng acum. Mi-ai spus că dragostea e nemuritoare. Un fel de umbră al luminii cioport. Te-am crezut, dovadă că nu odată am înoptat cu izvoarele și am lăsat luna să se scalde în ele așa cum fac poeții. Te-am așteptat să cinăm împreună. De multe ori te-am așteptat și tot de atâtea ori te furișai la fereastra mea. Îmi lăsai 2-3 șoapte și cine știe încotro alergai. Of, timpule. Am câteva fotografii prețioase, sigur și tu ți-ai făcut un album. Poate ne vom întâlni, poate vom sta la vorbe și vom afla doar ce-mi convine. Nu te voi îndepărta nici gând. Aș vrea să fiu ghidul tău pe terenul investițiilor. Să-i trec peste ape adânci, să-i cazez în căsuțe cu bârne, să-și citească mesajele la lumina lămpii. Foarte rost de așa ceva. Și mai ales să iubească fluturi. Uite, ia unul, l-am păstrat și l-am purtat peste tot. Ești tu în miniatură. Nu zbura.
bucură-te împreună cu mine de ziua asta. Nu e ușor să-ți descarci sufletul, dar ce să fac? Numai așa voi ști că și tu ai iubit. Mulțumesc! Silvia. Da. Mulțumesc, Gina. Mă numesc Silvia Biterei, vin din Constanța, sunt membra Uniunii Scriitorilor din România, filiala Dobrogea, și mă bucur că astăzi sunt alături de voi, la invitația prietenului, poetului drag, Marian Dragomir, pe care îl cunosc de 18 ani, Marian, că am făcut niște scăderi eu, așa, de când activez. Nu trebuie să le Da, eu le fac așa, îmi place mie, așa, și o să vă citesc două poezii. Am 6 cărți de scrise, 5 de poezie și una de proză scurtă, ironică, povestiri cu scaun la cap. Ele au fost publicate la diferite edituri din țară, în special, în mod deosebit, la Cluj-Napoca. Deci observați că nu Dobrogea. Am așa o afinitate pentru Cluj. Și mă bucur că astăzi sunt în Ploiești. Haideți să vă citesc din volumul Să spunem puțin lucrurilor pe nume, apărut la editura Limes. Divertisment. Afară vremea era de bas, ușor trasă pe sfoară, sau ca un ciorap de femeie peste chipul unui bărbat fermecător. În rest, fumigere și confeti. Am câteva chestiuni importante de rezolvat, cum ar fi capul acesta pe care îl port cu mine zi de zi. Ar mai fi pisica vecinului, care în fiecare dimineață îmi dă firește până dimineața. Îi răspund politicos printr-un miau. Blocul se prăbușește, ridic din numeri, privesc pe geamul din bucătărie. El face cele mai bune clătite din lume, îmi spun în gând. Îi măsor pasul dintre frigider și aragaz, apoi strâng într-o cutie lucrurile vechi. Le expediez pe o adresă oarecare. Telefonul sună. Este mama. Mă așteaptă de 5 săptămâni într-un zepelin, să-mi dea vestea cea mare. Că nu mai avem niciun vecin, că tata s-a pierdut prin casă. În regulă mi-a închid datoriile. De mâine mă mut în altă dimensiune. Asta a fost una. Fiul din Nain. Vei muri soldat, exact cum scrie în carte, cu penița în bandulieră, învelit de femei pe care nu le-ai cunoscut și nu le-ai iubit niciodată. Și imnul păcii, cravată de pionier flutură, atârnată la cap ca un drapel pentru tot ce ai cinstit în timpul vieții. Dar ai uitat. Ai uitat că omul e făurit din vise de un faur. Spuneai că dacă mori, nu vrei minuni, ca fiul văduvei din Nain, ci floarea de păpădie să-ți fie aproape, ca o răspândire de noi fără trup. De aceea te-am iubit. De aceea te-am părăsit. Pentru nevisare. Ești condamnat la nevisare. Și nu plâng. Și nu te învinuiesc. Te-am părăsit pentru neplâns. Mulțumesc frumos. Îmi dau microfonul mai departe Amelii Stănescu. Bună ziua, mă bucur mult că sunt aici între voi. Cred că ar fi fost poate și mai bine dacă fiecare dintre noi, cei din sală, aici am fi citit câte ceva, adică nu doar să ne ascultați pe noi cei care am fost invitați la tabăra de creație Ion Stratan. Era poate mult mai bine ca la această masă rotundă, la această întâlnire, fiecare să recite câte ceva. Am lucrat peste 25 de ani în universitate, predând literatură română, limbă română, dreptul în franceză. Îmi place foarte mult mediul universitar, vă felicit pentru tot ceea ce faceți, am aflat lucruri foarte frumoase despre voi și mă bucur de fiecare dată când vin la Ploiești, pentru că aici am prieteni vechi care fac tot ce se poate să arate că literatura există, că va continua într-un mod frumos și să o promoveze în școli, licee, prin reviste pe care cu străduință de regulă fac tot posibilul să le scoată la iveală. Și lupta aceasta cu timpul și toate lucrurile frumoase pe care le fac merită felicitări și mă mândresc că am prieteni atât de frumoși.
Despre poezie am publicat în 1993 primul volum. Am continuat să scriu, sunt mai multe, numărul contează evident. Îmi place foarte mult și să promovez ideea de citit, de lectură. E necesar să citim, nu doar pentru a ne relaxa și recrea, ci pentru a ajunge la informații care e atât de importantă, bogăția noastră practic. Cititul ne învață să facem diferența între adevăr și fals, între știri adevărate și fake news-uri. A citi înseamnă nu doar a citi poezia. Noi am venit azi către voi cu poezie pentru că am venit cu emoție. Emoția ceea ce deosebește oamenii de roboții care vor să ne sufoce mâine poi. Până pregătești tu cartea, aș vrea să invit, Cartea e pregătită. Aș vrea să invit și în numele Casei de Cultură la ora 5:30 astăzi la Biblioteca Județeană Nicolae Iorga, unde Amelia își va prezenta cel mai recent volum. Și de ce la Biblioteca Județeană? Pentru că doamna este și directora Bibliotecii Județene din Constanța, așa că e un fel de ciclic. Schimb de experiență. Așa că dacă doriți, sau cine poate, vă așteptăm la ora 17:30 la Biblioteca Județeană. Dintr-o bibliotecă? Da. Mai mult ca sigur, dragostea e o investiție proastă. Derut, dezamăgiri, dadaism, deșertăciune. Cel mai bizar e că această îndeletnicire, care îți fură timpul și mințile, a defrișat atâtea păduri de-a lungul vremurilor, încât scriitorii chiar au ajuns să se considere importanți. Beletristică, ficțiune pură. Ați văzut un poet care să spună ce fericiți sunt că iubesc? În fine, nimeni dintre cei care au fost în Arcadia nu s-a mai întors. Niciunul dintre cei care au iubit vreodată cu adevărat nu mai trăiește. Toate poveștile despre dragoste s-au epuizat. Am rămas doar noi. Ne uităm atent unul în ochii celuilalt. Respirăm același aer. Aceeași gură ne strigă pe nume. Ne strivim tăcerea de buze, ne proptim unul în durerea celuilalt până la sânge. E ireversibil de bine. Inspirația. Iei o foaie de hârtie și aștepți inspirația. Iei o foaie de hârtie și aștepți inspirația. Și aștepți inspirația. Și aștepți. Nici nu mai știi ce sau pe cine aștepți. Inspirația? Ce e aceea inspirația? Dragii mei, inspirația este... Nu. Poate că foaia asta este de vină. Iei o altă foaie de hârtie și aștepți inspirația. Iei o altă foaie de hârtie și aștepți inspirația. Și aștepți inspirația. Și aștepți. Nu. Poate că pixul ăsta este de vină. Iei alt pix și aștepți inspirația. Iei alt pix și aștepți. Nu, domnilor. Capul e de vină. Te duci și iei un alt cap. Și aștepți. Și aștepți.